Dragii mei, eu o să las microfonul, scena, spațiul pentru colegul meu Marcel și pentru formația lui. Între timp vreau să chem toate doamnele, domnițele, fetițele, mândruțele, toate cele care au un costum frumos, o ilie frumoasă, să se apropie să facem înscrierea, dragile mele, pentru că urmează să facem sfilata și concursul cu premii. Vă mulțumesc din suflet, da? Bun, eu vă aștept. Atențiune! Să știți că e bine copiii să-i mai indoctrinați de mici, să nu uite că părinții s-au născut acolo undeva departe, la 1700 de kilometri. Și el e mic, are numai 4 anișori, dar e inimos ca tațul. E mai blond, dar asta e să mai... Și face... Ia un fa minor, armonic. Hai române, sus, sus, sus. Tine, după tine, vreau te vedure, o bate mine, contă mine, contă tine. La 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 la, la di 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 di, la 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 la, la di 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 di, la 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 la, di di di. Constantine, Constantine, mă mir și mă uit la tine. Păi toată ziua prin pădure, prinde rouă vai de tine. Și dacă mă uit mai bine, Constantine, Constantine, neagră cam așa pe tine. Și dacă mă uit mai bine, Constantine, Constantine, neagră cam așa pe tine. Și cântați cu mine? Hai, Costică, Constantine, vino aici lângă mine. Hai la fără. Acum ești mărie dragă, că lui cu cămașa neagră. Păi cel mai mare vânător te-a prins noaptea la izvor. E ciudă că mă prinse, mărioară, mărioară, dar ține ușile închise. E ciudă că te prinse, mărioară. Nu trăiesc nici la bani, nu trăiesc nici la bani. Ai la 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 la.
Dragii mei, eu o să las microfonul, scena, spațiul pentru colegul meu Marcel și pentru formația lui. Între timp vreau să chem toate doamnele, domnițele, fetițele, mândruțele, toate cele care au un costum frumos, o ilie frumoasă, să se apropie să facem înscrierea, dragile mele, pentru că urmează să facem sfilata și concursul cu premii. Vă mulțumesc din suflet, da? Bun, eu vă aștept. Atențiune! Să știți că e bine copiii să-i mai indoctrinați de mici, să nu uite că părinții s-au născut acolo undeva departe, la 1700 de kilometri. Și el e mic, are numai 4 anișori, dar e inimos ca tațul. E mai blond, dar asta e să mai... Și face... Ia un fa minor, armonic. Hai române, sus, sus, sus. Tine, după tine, vreau de vedure, o bate mine, după mine, după tine. La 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 la, la di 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 da da da, la di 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 da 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 da. Constantine, Constantine, mă mir și mă uit la tine. Păi toată ziua prin pădure, prinde rouă vai de tine. Și dacă mă uit mai bine, Constantine, Constantine, ne-am plecăm așa pe tine. Și dacă mă uit mai bine, Constantine, Constantine, ne agrecăm așa pe tine. Și cântați cu mine? Da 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 da, da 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 da, da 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 da, da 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 da. Mână, mână, hai Costică, Constantine, vino aici lângă mine. Hai la fără. E dragă, că lui cu cămașa neagră. Păi cel mai mare vânător te-a prins noaptea la izvor. Ciudă că mă prinse, mărioară, mărioară, dar ține ușile închise. Ciudă că te prinse, mărioară, mărioară. Camera, camera, camera. Ai, ai, camera la, ai, ai, camera la, ai, ai, camera la, ando brișin, becau la cojuchela, te cala, ai, ai, camera la, ai, ai, camera la, ai, ai, camera la, ando brișin, becau la cojuchela, te cala. Camera la, ando brișin, becau la cojuchela, te cala, ai, ai, camera la, ai, ai, camera la, ai, ai, camera la,
Ando brișin, mecau la cojuchela Tecala. Camarala, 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 ando brișin, camarala, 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 ando brișin, mecau la cojuchela Tecala. Să veniți și din partea asta, așa că să fie frumos să poate. Vlada Elena. Ok. Sofia Brehuneț. Așa, Sofia. Adică avem și generație tânără care iubește costumele populare. Ariton Janina. Opana. Și una mai mică. Așa. Zamfir Ioana. Ok, și doamna cu o ie frumoasă. Voloc Elena. Voloc Elena. Așa. O să-i chem pe bicii lui colegul meu, Tofar Marcel, că se prezintă ei și singurei. Hai, Făguța, lasă balonul ăla, Vilcoaci. Cum te cheamă? Iasmin Tofar. Iasmin Tofar. Ați înțeles? Așa. Așa, și frățiorul tău, cum te cheamă? Marcele. Cum? Lisa Tofar Marcele. Da, ați înțeles? Așa, să vă fie clar. Stai așa frumos aici lângă mine. Bun. După aia avem Ungureanu Alesia. Ia că tu. Hai aici lângă mine. Hai aici așa, lângă băiețel. Așa să facem o paradă frumoasă. Alexandra Sfârlea. Cine e? Alexandra Sfârlea. Nu, bun. Așa. Bălcan Melissa Maria. Hai, Melissa! Uite așa. Vreau să vă prezint și pe vipul meu. Vasiliu Elena și-o aduce taică-s-o. Tati, adu pe Elena aici. Are 7 luni. Eu sper să-mi ia locul și să meargă pe urmele mele. Așa. Gane Anișoara. Hai aici. Așa. Hai, Ana. Aranjează-i fustița, dacă să se vadă bine. Bun, cam astea sunt înscrierile pentru concurs. Și ăsta are celălalt mai mare. Uitam de tine, mama. Iurica Rama. Așa. Lângă mine. Toți grămadă. Dai frumos acum aici. Bine. Deci parada o vom începe, bineînțeles, cu cei mai mici. Da? Sunteți de acord cu mine? O să trebuiască să faci așa vreo 3 ture prin cerc, să te prezinți cu fiică, da? Așa? Și dacă băieții mei mă ajută,
o instrumentală frumoasă. Știu eu, Hora Basarabie. Ia să vă văd, băieți. Da? Cum mă, mai de pijor. Hai. După Elena, o vom avea pe Jasmine împreună cu Marcel. Da? Te vei duci și tu așa, cu mami. Mami, e aici să mi aduci așa tot în rând? Camara la Kihaya Moilo de Caroni. Te ușteau de rano, e ce-ai care zdovela, ca n-avoi mandi chelma, manța zborizela. Te ușteau de rano, e ce-ai care zdovela, ca n-avoi mandi chelma, manța zborizela. Camera, camera, camera.
lumea să mă audă, da? Pentru Anișoara, costumul vine din Basarabia. Aplauzele dumneavoastră. Așa. Este rândul Zanfir Ioana din Brancea. Din Bacău. Așa. Aplauzele dumneavoastră pentru plăcită Rodica. Următorul costum este îmbrăcat de Paula Cherte și vine din Maramureș. Costumul care urmează e îmbrăcat de Flori Corcocea și vine din Banat Carasebeș. Următoarea domniță se numește Bârțan Dorina Elena. Așa. Doamna Cornelia, de unde vine costumul? De la Călăraș. Mulțumim frumos! Așa. Voi? Luminița Andrișoaia vine cu costumul de la Făgăraș. Mulțumim frumos! Blaga Elena vine cu costumul tipic din zona Bistriței Năsăudului. Tănase Dumitrița va aduce un costum din zona Piatra Neamțului. Tănase Dumitrița ține să menționeze că are o... Scuzați-mă. Așa, Gianina. Ariton Gianina vine din Brancea și ține să specifice că are o ilie seculară, are 100 de ani și este țesută în război. Gianina vine din Brancea.
Și formația continuă. Ușurel, fetelor, să vă văd cât de frumoase sunteți. Aplauze, dragii mei! Hai, urmele! Haideți și copilașii! Cam astea au fost propunerele noastre, să zicem așa, pentru juriu. Și de la mic la mare, toată lumea este curioasă să vedem ce o să iasă. Așa? Nu puteam să evit, aveam chestia asta în minte. Așa. Doamna Cornelia Roșca vine tocmai de la Speția cu o frumoasă colecție de costume populare. Deci, marea majoritate a costumelor este din colecția dumneaei. A avut marea dorință, dragoste și bunăvoință de a împărtăși cu noi această mare avere, comoară, neprețuită pe care o are. Bravo ei! Eu mă bucur nespus de mult că există așa persoane. Da? Bun. O să lăsăm jurul să decidă cam ceea ce ar fi un răspuns sigur. Vreau o horă și în horă să se... Camara la Quijalia Moilo de Caroni. De ușteau de rano, e ce-ai căzi de-o vela, ca n-am voi m-a dicherma, m-a